Ce fac? Hai! Să nu mai vină ta, Cali! Dar nu e un caragios ieftin care poate... Dar nu e un caragios ieftin care poate fi cumpărat... Unde sunt? Sunt Liuțan? Da, sunt eu. Oția, aș vrea să strâng de brațe. Sunt o fantomă. Mi-ai găsit pe sora mea mai bună. Te rog, Naldacă, nu mai plânge. Trebuie să faci cu ceapra ta. Serios? Da, Naldacă. O să găsești căsnata cu adevărat. Ce am zis? Trebuie să fac cu ceagra. Dar pot să fac. Unde sunt? Sânata Necea, mai lipsit mult. Aș vrea să nu mai mor niciodată. Știu asta, Naldacă. S-a întâmplat. Aș vrea să nu mai mor. Gata, gata, Sânata Necea. Nu mai plânge. Naldos și Sânata se sărută. Ce bine îmi pare. Da, și eu la fel, Sunset Shimmer. Gata, taci-o! Alo, Nicole Watterson?